Deci vreau să vă arăt cum am făcut eu mai exact cablul pentru conexiunea dintre baterie și invertor. Am luat așa un cablu de internet normal, îl tăiem de aici, îl dezizolăm. Acesta este un cablu pentru dezizolat. Acesta are 2, 4, 6, 8 fire. Noi o să le folosim doar pe astea două. Verde și verde cu alb. Așa. Aici capătul acesta la fel îl dezizolăm și dăm deoparte firele acestea și folosim doar verde și alb cu verde. Da? Ambele capete au aceste două fire. Astea le putem tăia sau lăsa așa cum dorim. O lăsai ca să fie mai pe înțelesul tuturor. Așa. Aici am niște mufe cumpărate, sunt 100 de bucăți de pe internet, mufe RJ45. Așa. Da? RJ45. Luăm două din acestea. Erau 45 de lei 100 de bucăți. 45 de lei. Eu am făcut singur la mine instalația de internet în casă și am luat mai multe să fie mai ok. Și avem, ne uităm în manualul de la Python cum aranjăm mufele. Tot așa că mai aveam eu ceva scos de pe internet. O secundă. Eu am găsit pe internet cum se conectează bateria Python la Voltronic, din care face parte și Yasun. Dăm un pic cablul deoparte, un pic de teorie. Deci aici avem invertorul, era o schemă, o găsesc imediat. Avem aici și unelte să putem folosi. Deci eu am folosit această schemă. Da. Pinul 1 merge la pinul 3 de la invertor. Pinul 2 de la baterie merge la pinul 5 de la invertor. Deci la prima mufă punem la 1 și la 2. Deci așa ne uităm la mufă. Nu cu așa ne uităm la ea. Uite așa că nu se vede. Așa, cu chestia asta de desprins în jos. Deci așa. Pinul 1, pinul 2 și pinul 3, pinul 5. O să punem la cablul de la baterie verdele la 1, verdele la 1 și la 2 punem alb cu verde. Luăm cablu, introducem frumos aici. La aceste mufe iasă și în partea din spate. O secundă.
focusul ăsta. În fine, punem la pinul 1 și pinul 2 verde și alb cu verde. Și eu am așa un clește, e luat din piața de vechituri, nu știu de unde exact, de la magazin, ca nou, dar l-am de mai de mult, unde băgăm aici cu 8 pini și aici cu 6 pini, deci are două mufe mai mari și mufe mai mici. Și punem ăsta aici, ne uităm bine să iasă aici în capătul celălalt mufa, să prindă firele și strângem puternic. Așa, nu este un clește performant, este ceva pentru uz casnic, să zic. De câteva ore îl folosești, dar e foarte util să-l ai pe lângă casă. Așa, luăm a doua mufă, verificăm, noi am pus firul verde la 1 și alb-verde la 2. Deci firul verde îl ducem la 3 și alb-verde la 5 în capătul celălalt al mufei. Deci firul verde la 3 și alb-verde la 5. Unu, 2, 3. E un pic mai greu acum de nimerit, dar reușim până la urmă. 1, 2, 3 și 4. Nu. 3 și 5. Deci 1. Stați așa să vă ajut cu focusul, că știu cum e când așa, deci sper că am nimerit 1, 2, 1, nu, am nimerit la 4 și la 6. Mai încercăm o dată, îl scoatem și punem la 3 și la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Deci încercați de câteva ori până nimeriți găurile, pinii. Și după aia la fel. Luați cleștele, îl puneți cu cheița aia în jos, vedeți, după cum are și cleștele, gaura. Și verificați aici să iasă firele un pic, trageți înapoi și strângeți. Și astfel am făcut un cablu care merge cu două fire. Da? Alb verde și alb verde. Avem la 1 și la 2 în partea stângă, da? Și aici avem la 3 și la 5. Nu știu dacă se vede, dar e la 3 și la 5. Ăsta îl punem la baterie cu 1, 2 și 3, 5 la invertor. Ăsta este cleștele folosit pentru a mufa cablu. Sper să vă ajute. La revedere!